primul episod de pe acest canal și încep în forță cu meci. Și sincer să fiu cu voi, nu prea știu ce să zic, deci să ți la treabă. Așa. Nu prea am eu cont mare cine știe ce, că de-abia de dimineață l-am făcut. Și m-am jucat, am zis să nu mă joc foarte mult. Am doar 4.000, cred că toți banii. Să mă uit. Am toți banii, am coins, 10.000, să am 10.000. Da, cred că am pe acolo 3.000, sincer. 4.000, 3.000. Așa. Deci, sincer să fiu cu voi, nu știu ce să zic, dar sper să vă placă contentul meu și ce postez. Să vedem. Să dau așa, fără efect. Și o să dimantă sunt... nu putea să intre și 13 de la. Ce vrem să facă el? Păi să face comanda. Mă, n-a băgat nimic cu mana, deci și bine. Stăm așa cu... Hai. Cu defect jos, de spate. Și nu prea e bun efectul, sincer. Lipită prea postă mantă. Yes. Și acum să fac un bag nou. Așa. Și cu grijă. Perfect. Jos sau sus? Perfect sus. Wow, cel mai bun efect. Asta e. Dacă eram în locul lui, dădeam în 2. Nu 3. Are puse cam nașpa dacă după a doua bilă. Wow. Da, dacă dădeam eu sigur câștigam. Să câștig, pierdem. Așa, un pic de efect. Un efect, cum înseamnă de efect. Stăm așa, efect sus. Și puteam să bag și 12 pull, dacă nu era bila lui. Și bum. Mamă, deci un pic mai jos dacă era. Ce dacă are? Bunicel. Bunicel, dar eu ce... Tot dă-mi să bage alba. Ce bine oare pot să mor eu? Bag alba. Nu bagă. Ba da? Ba nu. Și e mort. Dacă nu bagă dreapta jos sau dreapta sus, n-are să se facă. Dreapta sus. Y. Sincer. Wow. Acum să face stânga jos. Să câștig. Și mai tare, dacă era câștigam. Și acum dau. Dau la nimerală și dacă am băgat bila, pot să spun că am pierdut. Sincer. Dacă vreți, în episodul următor jucăm cu fake. Și gufit.
Am spus că dacă vreți, în episodul următor jucăm cu hack. Și am primit forță. Jucăm și pe Bilanou. Pe 1000, că nu se poate. Am 10.000? What the fuck? Că dăm și eu cam 3.000 acolo. Că știam cam 3.000. Hai să vedem. Argu și nu prea mi-aud vocea. Și nici voi, cred. Să-mi sugerați jocuri în comentarii ce să mai joc. Că n-am idee, sincer. Așa. Se cade. Așa. Așa. Da, dar m-aș usa așa, frumos. Am coltat înainte să dau drumul la filmare. Opa. Jocul 226, forță. Așa, poate bag și eu frumos noul. Și forță, vreau să zic. Și el poate să îl bage dacă îl duce capul. Wow, deci am început în forță și am pierdut rușinos. N-am ce zice. Ce pare trist. Joc pe optimus. Că cum să nu se poate să jucăm puțin. Așa. Hai frumos. Am eu o spărtură clasică, efect față. Și n-am băgat nimic. Yes, băgat albă. Așa. Și pum. Ce fac, mă? Forță. Sau? Vai. Cât ghinion să ai. Ce vrea, mă, să facă? Da, era forță dacă ieșea. Era 2 elemente care predăm. Hai să jucăm serios totuși. Mai tot de bara asta și cum este. Nu știu ce să fac, dar pare că pot să bag noul. Da, forță. Și râde nebunul. De parcă el poate să-l bage. Dacă îl bagă, number one. Da. Forță. Sincer să fiu, asta 9, în asta nu 7. Uite și tu ce bine pus, dacă dau manta acum și-l bag. Number one. Number one. Și cu efect. Number one. Primul meci câștigat pe ziua de azi.
E la mine noapte, la voi când o să vedeți videoclipul, e zi. Așa. Încă un meci. Se poate. Tony. Îmi pare mult numele beat. Nu mai vine nici pe atac. Am un tac ăsta care e 5.000 pur și simplu, 5.000 pentru un tac. Să repar și nici cine știe ce nu e. Lăpul ăsta. Mălăriță. Forță. Acum, cred că bag așa. Dar nu pot să bag așa. Așa. Fain frumos. Cum se cuvine. Așa. Efect spate. Acum, dacă bag mijloc. Nu. Sincer, dacă sunt locului, dacă eram în locului, de aici. Să cred că așa de și el. Sau nu, de la mișto. Am înțeles. Până înțeleg povestea, ne dau la mișto. Îți dau un pic de efect. Așa. Și cred că pot să-l bag dreapta jos. Cred. Nu. Era un pic. Și n-ar să fac așa cum a mișto. Deci, am spus. O să mă uit mai tare, mai încet, că mă cam dau pe spate. Stai, o să mă uit mai tare sau mai încet. A băgat ceva? Wow. Asta n-am mișto. Nu trebuia să se pună. Acum n-a și dă-i. Dacă vedeți că nu o bag, n-am băgat-o. Yay! Și acum frumos le bag toate trei și am pierdut. Sau nu. M-am pripit. Dați o pastă mondială. Ce fac, nu? Așa. Și... Nu. Sau... Nu am pus bine. Calculam sem să vină în spate. Și... un pic mijloc. Le calculez bine, dar nu foarte la limitat. Nu știu, am spus, dar bine. Wow! Wow, dacă eram eu, rămâneam în depresie. Hai mă, să-mi dau așa, să dau comandă. Nu am vrut să dau așa, n-am vrut să dau comandă, sincer. Altul am mers câștigat pe jota azi. Yay! Când o să fac level 20, o să schimb joc, scuze, nu, joc. Dacă am bălbăi. Și o să mai joc biliard, dar nu așa de des. Nu jucăm un meci, trebuie să stau pe... Nu pot sta. Și nu jucăm pe bila nouă. Jucăm meci normal. Da, top 1000. Când facem 40.000, dăm pe 20.000. Frumos, portulă clasică. Da, mea. What the fuck? Nu trebuia să bag alba din prima. Cât îmi calculasem.
Trebuie să fac din a doua. Și ales plinele. Și ales. Forță. Vreau eu să-mi aleg plinele. Wow, dar ce bine le repusem. Ignorați asta. Wow, cum e pusă la 3. Karma. Și acum nu mai... Ce să dea? Sper. Ce vrea mă să facă el? De cu mantă nebunul. Dar nu a reușit. Mă stau și eu. Așa. Într-un meci am dat eu primul și tot ce-am dat de vreo 7 ori. Și am câștigat vreo 2-3 meciuri așa. Gen frust de el. Să zic că mersi. Acum e frumos, dă în 5 și din 5 dă în 2 și din 2 sau nu. Mișto. Dacă pierd, mă sinucid. Și n-ar să fac. Poate să barge neagră. Atenție, poate să barge neagră. Sau... What? Băga 2-ul direct alt F4. Așa. Bă, ce urât am dat. Urât. Doamne, cât mă bulbi. Ne, primul meu videoclip, totuși, nu să nu mă bulbi. Totuși. Bă, dar nu fac creșterea care tău la mișto. Eu dacă eram lucrul lui, dădea mantă jos ca să ducă sus. Îmi face mie ziua mai grea. Ziua am zis, vreau să zic meciul. M-am încurcat. Așa. Nu stau pe gânduri deloc, decât dau. Doar dau. Că sunt lovituri de înțepător, să zic eu. Tot eu care spuneam că sunt lovituri de începător și tot eu care am ratat. Și acum dă mantul, la mișto. Și pe o bagă, ca prin magie. Da, nu se poate. Asta e ultimul meci, băieți. Mai rău. Sunt nervos, mor eu. Acum nu mai sunt nervos. Ei. Dar sigur, știu ultimul meci. Deja filmează 18 minute și meciul să strâng la 20 minute. Deci dacă nu câștigă, wow, ce bine am pus-o. Dacă nu câștigă acum, va dura meciul ăsta foarte mult. Cât noroc să ai. Yes. Și... Na. Dacă atât s-a putut. Nu ai ce face. Wow. Așa o bag stânga sus frumos. Numai stânga sus n-am băgat-o.
Și răgușit și bâlbâit. Forță. Și mi-am luat bătaie, așa pe final. Dacă îmi bag alba, tot degeaba. Forță. Hai că ne vedem și noi pe episodul următor. La revedere. Că mi-am făcut niște nervi că am pierdut de 3 ori și am găsit ca de 2 ori. Exemplu. La revedere.